pare că anul ăsta Oppo a adus pe noua serie Find X9 câteva schimbări care s-ar putea să facă furori în zona smartphone-urilor. Vorbim despre un design nou, o baterie impresionant de mare, funcție cu AI, o performanță neașteptat de bună și un sistem cu o interfață care aduce mai mult iOS decât a ColorOS. Așadar, cu ce noutăți vine noul Oppo Find X9, cum mi s-a părut după cele 2 săptămâni de când îl folosesc și ce m-a impresionat el atât de mult încât s-ar putea să te surprindă și pe tine, vei afla în acest material. Eu sunt Mihai, iar ca să nu mai pierdem timpul, hai să vedem ce e atât de impresionant la acest Find X9 de la Oppo în culoarea Titanium Grey. Să-i dăm drumul! Unul din multele lucruri care mi-au plăcut la noul Find X9 este designul. Ei bine, dacă în general seria Find X era recunoscută prin forma rotundă a modulului de pe spate, de data asta Oppo a venit cu o abordare diferită odată cu noul model. Are un design, să zic așa, ceva mai rafinat și mai comod de ținut în mână, datorită mutării senzorilor în colț, față de cum erau pe modelele anterioare. Da, aș putea spune că își cam pierde din identitatea cu care eram obișnuiți și că seamănă destul de mult cu cel al celor de la Apple, dar odată cu asta aduce și câteva avantaje, cum ar fi aspectul mai premium și mai curat fără să iasă prea mult în evidență cu acel modul imens, dar și faptul că nu te mai încurcă atunci când îl ții cu o singură mână, atingând involuntar senzorul de pe spate. În plus, îmi place că e destul de îngust încât îl poți folosi cu o singură mână fără probleme. Eu unul sunt destul de încântat de acest design, să zic, mai clasic. Voi ce părere aveți? Aștept răspunsurile voastre în comentarii. Apoi o altă schimbare importantă și destul de practică pentru mulți dintre noi este acest buton multifuncțional de scurtături din partea stângă, care înlocuiește sliderul pentru modul silențios. Pe lângă funcțiile de cameră, lanternă, reportofon, traducere și multe altele pe care le putem activa printr-o simplă apăsare, avem și o funcție numită Mind Space, unei propriu care poate analiza ceea ce avem deschis pe ecran și ne oferă un sumar organizat pe categorii. Fie că vorbim despre un site, o imagine sau un text, el îți va genera un rezumat, iar ulterior poți adresa întrebări legate de ceea ce a analizat. Nu știu câți dintre voi o vor folosi, dar pot spune că e o funcție destul de practică pentru cei care nu vor să piardă timp citind întreg articolul și preferă să afle rapid doar informațiile care îi interesează. În rest, mari schimbări la nivel de design nu sunt. Avem același format cu colțuri rotunjite pentru un confort mai mare când îl ții în mână, muchile de pe spate și fața al cadrului din aluminiu sunt ușor rotunjite pentru un grip mai bun, ecranul e unul complet drept, e neașteptat de compact pentru capacitatea bateriei de 7025 de mAh, dar vorbim imediat cum e posibil o astfel de capacitate într-un corp atât de mic și fără nicio exagerare se simte a un telefon premium. E foarte robust, îmi plac butoanele pentru că sunt ferme la apăsare, iar sticla de pe spate este mai rezistentă la zgârieturi și lovituri față de generația anterioară. În plus, are certificare IP68 și IP69, ceea ce înseamnă că rezistă la apă sub presiune și la praf, așa că poți face poze sau clipuri video chiar și sub apă fără griji. Ca o părere personală, deși ține de gusturile fiecăruia, mie mi se pare că Oppo a făcut o treabă excelentă în ceea ce privește designul și construcția noii serii Find X9. Deci, eu nu am nimic de reproșat. La fel și despre ecran, aș putea spune că am multe cuvinte de laudă. În primul rând, îmi place că Oppo păstrează marginile simetrice și foarte subțiri de jur împrejurul ecranului, încât avem o suprafață ecran corp de 91%, că e unul drept și nu unul curbat încât să te încurce la navigare și care are o luminozitate extrem de bună chiar și atunci când îl folosești direct în lumina soarelui. Așa cum era de așteptat, vorbim despre un panou AMOLED de 6,59 de inch cu tehnologie Pro XDR care redă 1 miliard de culori, are o adâncime de culoare pe 10 bits, acoperire DCI-P3 de 100%, o luminozitate ce variază între 1 nit și 3600 de nits în pic în modul HDR, rată de refresh adaptivă de 120 de Hz și rezoluție de 2760 pe 1256 de pixeli. Pe lângă toate aceste plusuri care împreună fac ca experiența de vizionare să fie una excelentă, pot spune fără ezitare că avem un ecran de foarte bună calitate, cu culori saturate, contrast bogat și negru profund. În plus, vine cu tehnologii de imagine care îmbunătățesc și mai mult experiența vizuală. Aici intră Dolby Vision, HDR10+, HDR Vivid, PVM de 3840 de Hz, tehnologia Ultra Vision Engine care intensifică detaliile și culorile din imagine sau clipuri, funcția pentru confortul ochilor certificată TÜV Rheinland care ajustează automat temperatura culorii în funcție de oră pentru o vizionare mai sănătoasă și un son mai bun, precum și multe alte optimizări care fac acest telefon excelent pentru consum de conținut media sau pentru a petrece ore întregi în fața ecranului. Tot pe ecran se află și un senzor 3D ultrasonic
termic pentru amprentă care reacționează extrem de rapid la atingere. Totuși, mi-ar fi plăcut să avem și o peliculă antireflex, așa cum vedem pe unele modele de la Samsung. În rest, este un ecran de o calitate foarte bună și destul de plăcut de privit. Cu ce se mai laudă noul Find X9 și ce amplifică și mai mult experiența de utilizare a telefonului este performanța. După cele 2 săptămâni de testare în toate scenariile, telefonul pare să nu aibă limite în ceea ce i-am dat de făcut. Fie că vorbim de jocuri cu grafică ridicată, jucate ore întregi, multitasking cu 2 ferestre deschise, zeci de aplicații în fundal sau editarea clipurilor și imaginilor cu ajutorul AI-ului, telefonul a gestionat totul foarte bine, fără să pară că se chinuie sau că se supraîncălzește. Iar asta fiindcă telefonul vine cu o configurație destul de bună, care reușește să facă față cu brio orice task îi da. Mai exact, avem un procesor Mediatek Dimensity 9500 pe 3 nanometri, 12 GB de RAM cu extra 12 GB boost, un amplificator de performanță care gestionează mai eficient tascurile solicitante și comutarea rapidă a aplicațiilor. Noul GPU ARMG1 Ultra îmbunătățit de unitatea Mediatek NPU 990, care se descurcă foarte bine pe partea de grafică și eficiență termică, 512 GB UFS 4.1, Wi-Fi 7 și Bluetooth versiunea 6. Și chiar dacă ați spune că este un Mediatek, în multe situații a bătut chiar și un Snapdragon 8 generația 3-a. Imediat vedeți și în testele de benchmark. Efectiv, totul se mișcă extrem de responsiv, fără sacadări sau agățări la slide-uri, fără să se supraîncălzească în jocuri cu grafică ridicată datorită vapor chamber-ului cu 21,6% mai mare sau să arate în vreo situație că nu poate face față. Chiar am fost destul de impresionat. Până când și rezultatele în testele de benchmark n-au fost rele chiar deloc, iar aici vorbim despre varianta simplă și nu cea Pro sau Ultra, unde rezultatele ar trebui să fie considerabil mai mari. De exemplu, în Geekbench 6 a obținut un scor de 2847 de puncte în single core și 7497 de puncte multicore, unde depășește cu peste 12% rezultatele unui Galaxy S24 Ultra cu Qualcomm Snapdragon 8 generația 3-a. Până când și rezultatele GPU-ului au fost destul de bune, obținând un scor de 21.056 de puncte, ceea ce e surprinzător de bun pentru un telefon din clasa sa. Mai departe, în 3D Mark, cel mai bun loop pe care l-a obținut a fost de 6517 puncte, dar totuși cu o stabilitate destul de slabă de la primul loop, obținând o stabilitate totală de doar 31,4%. Totuși, scorul maxim a fost unul destul de ridicat, iar în PC Mark a obținut un scor destul de bun de 13.563 de puncte pentru un telefon din clasa din care face parte. Deci, dacă ești în căutarea unui telefon care să se descurce în gaming cu grafica ridicată, Find X9 e o opțiune bună. Așa cum am spus și mai devreme, telefonul ăsta de doar 1 mm grosime are o baterie cu capacitate de 7025 de mAh care se poate încărca destul de rapid prin SuperVOOC la 80 de W prin fir, wireless la 50 de W și reversibil la 10 W. Incredibil dacă mă întrebați pe mine, ținând cont că sunt telefoane cu o capacitate chiar mai mică și au o grosime sau o mărime mai mare decât acesta. Iar răspunsul la întrebarea cum a putut încăpea o capacitate atât de mare într-un corp atât de compact e datorită tehnologiei siliciu-carbon din care e realizată bateria. Asta înseamnă că bateria poate să aibă o capacitate mai mare, o rezistență în timp la fel de mare, o răcire mai bună și o încărcare rapidă într-un corp la fel de compact. Aceștia spun că după 5 ani de folosire normală, bateria ajunge la o sănătate de 80%, ceea ce e destul de bine. Ce pot să spun despre ea e că am folosit telefonul în regim normal, așa cum folosesc orice alt telefon și am reușit să ajung chiar și până la 2 zile jumătate de utilizare. Ba mai mult, chiar și rezultatul de benchmark în PC Mark, unde rulează diferite imagini, videouri și alte lucruri pe care le-ar face un utilizator, a obținut peste 16 ore de utilizare continuă, iar cu restul de la 20% am ajuns la peste 20 de ore, ceea ce e destul de impresionant pentru un telefon cu astfel de grosime. Unde am mai fost plăcut impresionat a fost la partea de software. Și nu doar că mi-a plăcut că totul se mișcă fluid, că poți naviga rapid prin zecile de aplicații deschise în fundal, că ai o bară laterală pentru aplicațiile favorite, faptul că poți folosi 2 ferestre simultan sau că nu vine cu foarte multe aplicații preinstalate, ci mi-a plăcut felul în care seamănă din ce în ce mai mult cu iOS-ul. De la funcția de căutare direct din bulinele de la slide-uri, așezarea pe categorii ale aplicațiilor instalate din telefon, felul în care îți personalizezi ecranul de blocare cu acea experiență de adâncime, biblioteca întreagă cu imagini live pentru ecranul de blocare, setările camere unde sunt aproape identice opțiunile de păstrare a setărilor, a distanței focale pentru obiective și așa mai departe, a butonului lateral, a funcției de mers când ești într-o mașină și să nu ți se facă rău în timpul mersului sau a Dynamic Island-ului unde vezi diferite informații ale playerului, Google Maps, a încărcării bateriei și lista continuă mult și bine. Deci dacă folosești un telefon cu iOS, n-ai cum să nu observi aceste lucruri similare, dar pot să spun că mie unul îmi plac și sunt destul de mulțumit de acest format. Bineînțeles, avem și funcții precum
Gemini sau Circle to Search, care au început să fie standard pe orice device. Un alt lucru care mai mi-a plăcut foarte mult și mi-ar plăcea să-l văd și pe alte telefoane este varietatea mare de watermark-uri pentru poze. Ai tot felul de formate, posibilitatea de a adăuga un text, de a schimba iconițele și tot felul de ajustări. Și în plus, față de altele, astea apar extrem de profi și dau un aer de profesionalism când o postez pe social media. Ce mi-a plăcut este că în modul editare imagine ai o mulțime de funcții de îmbunătățire sau ajustare cu ajutorul AI-ului, de la eliminarea obiectelor, încadrarea în poză, claritate, luminozitate și tot felul de tool-uri utile bazate pe AI. Deci pentru cineva care preferă să-și editeze pozele fără să mai instaleze vreo aplicație în plus, acest software face o treabă foarte bună. Da, este un soft bine pus la punct care se descurcă neașteptat de bine, vine cu o mulțime de funcții cu AI, se mișcă rapid și cel puțin după cele 2 săptămâni eu n-am găsit ceva în neregulă. La nivel de update-uri, Oppo promite 5 ani de actualizări de Android și 6 ani de securitate, ceea ce cred că este îndeajuns pentru cineva care vrea să schimbe un telefon la o perioadă de 3-4 ani. Dacă tot vorbim despre un telefon din seria Find X, n-aveam cum să nu discutăm și despre cea mai importantă categorie a acestui model și anume camera. Înainte să vă arăt și rezultatele pe care le-am obținut, atât ziua cât și seara, trebuie să știți că Oppo Find X9 vine cu unul dintre cele mai mari upgrade-uri foto din ultimii ani, datorită noului Hasselblad Master Camera System. Telefonul vine cu un setup cu 3 senzori de 50 de megapixeli și un senzor spectral pe 8 canale True Color Camera pentru acuratețea culorilor și a tonurilor de alb. Mai exact, avem unul principal care din cele spuse ar capta cu 57% mai multă lumină, un teleobiectiv periscop cu zoom optic 3x și zoom lossless 6x, și unul ultra-wide, echivalentul unui obiectiv de 15 mm. Așadar, după cum se poate vedea, imaginile pe toate modurile sunt destul de reușite, cu culori bogate, cu un contrast intens, au într-adevăr o semnătură Hasselblad în felul cum arată, echilibrează foarte bine zonele luminoase cu cele întunecate, iar detaliile sunt prezente chiar și atunci când dăm un zoom pe ele. Iar rezultatele astea bune sunt datorită tehnologiei integrate numite Lumo Image Engine, care e un procesor de imagine ce curăță zgomotul din poze, păstrează detaliile, iar imaginile ies mai clare și fără efect artificial. Ce mi-a plăcut și îl văd un mare plus e faptul că poți face fotografii reale la 50 de megapixeli fără pixel binning când treci pe modul Hasselblad Ultra Clear, ceea ce înseamnă că imaginile vor avea o claritate de nivel 8K direct din cameră, iar imaginile realizate pe acest mod vor avea afișate pe telefon inscripția 8K Ultra HD. Un mod de fotografie pe care nu l-am mai văzut pe un alt device e cel X-Pan, care îți face o imagine pe un format de 65 x 24. Exemple de imagini de genul am văzut recent pe Instagram, însă eu nu o văd destul de utilă. Chiar și pozele pe mod portret mi se par destul de reușite, cu un bokeh consistent pe fundal, subiectul este decupat corect, culorile sunt vibrante, contrastul e bogat și pot să spun că se descurcă bine chiar și când lumina nu e una ridicată. Pe timp de seară, la fel pot spune că imaginile sunt reușite chiar și pe zoom 6x. Nu avem parte de noise, contrastul e bogat, imaginile sunt luminate, sunt sharp, culorile sunt calde și per total se descurcă destul de bine și pe modul noapte. Unde mă așteptam să aibă rezultate ceva mai slabe era pe modul portret, însă pare că indiferent de lumina scăzută reușește să detecteze fața și să decupeze corect subiectul de fundal. Pe partea de video, Find X9 filmează în 4K la 60 de frame-uri pe secundă Dolby Vision HDR pe toate camerele, inclusiv pe cea frontală. Și nu doar că avem o calitate ridicată, ci și că putem filma în log, acea versiune de clip pe care o poți coloriza în programele de editat. Știu, mulți nu veți folosi asta, dar un procent destul de mic va fi încântat că avem acea opțiune pe noul Find X9. Rezultatele pe timp de zi sunt bune, au o stabilitate ridicată, culorile sunt vibrante, focalizarea pe subiect rapidă, echilibrează bine zonele prea luminate sau prea îndunecate și pot să spun că pe timp de zi sunt mulțumit. În schimb, pe timp de noapte avem într-adevăr culori vibrante, o stabilizare bună, dar avem parte de ceva noise. Pe partea de selfie, telefonul vine cu un senzor de 32 de megapixeli, care se descurcă neașteptat de bine pe timp de zi cât și pe timp de seară. În modul portret ai un efect de bokeh consistent și cu un decupaj corect, culorile sunt naturale și rezultatele vorbesc de la sine, fapt pentru care v-am lăsat câteva exemple pe ecran. Pe partea de video, la fel ca cea principală, pe timp de zi totul este ok, n-am nimic de reproșat. În schimb, pe timp de seară avem la fel noise. Dar per total, nu pot să zic că n-am fost impresionat de rezultatele obținute atât pe partea de foto cât și pe partea de video. Chiar cred că telefonul ăsta se descurcă grozav. Ca o concluzie despre noul Oppo Find X9, pot să spun că da,
E un telefon cu multe surprize plăcute. Ai un design mai rafinat și confortabil, un ecran de calitate de pe care te poți uita ore întregi la filme și seriale fără să obosească ochii, o baterie impresionantă, o performanță surprinzător de bună, o interfață inspirată de iOS care mi-a plăcut foarte mult, o cameră cu care poți fotografia atât ziua cât și noaptea la o calitate înaltă și destule funcții cu AI care îți pot ușura task-urile. Singurul minus al acestui telefon e filmarea pe timp de seară, care nu are aceeași calitate ca cea de pe timp de zi. În rest, dacă va veni cu un preț ceva mai accesibil decât e acum, cred că modelul ăsta merită cu siguranță luat în considerare. Tu ce părere ai despre el și ce crezi că i-ar lipsi ca să merite prețul? Aștept răspunsul tău în comentarii. Iar dacă nu te-ai decis încă ce telefon să-ți comanzi, îți recomand să vezi acest clip. Eu sunt Mihai, ne auzim pe data viitoare, pe curând!